O inimă, cât de greu este să te țin curată, o inimă împovărată. Multă luptă am în mine cu alegeri și cu tine. Zilnic eu mă bat să văd ce nu e bine. Ca un cântec viață tu mi ești. Trebuie să mă pocăiesc. Ca și un copil ceresc. Hei, salut! Salut, ce faci? Ești ok? Da. Vreau să spun că ești luni la Gladiator conferință de filmare de educație. Mersi cum ai spus. Bine, ne mai vedem. Pa. Bătălia pentru inimă. Întâlnire de tineret la Biserica Filadelfia Suceava pe data de 3 decembrie 2012 la ora 19. Vă așteptăm cu drag!